Domnului. Cuvântul Domnului spune, umblați și după darurile duhovnicești. După ce în capitolul 12, versetul 31, tot Domnul spune, umblați dar după darurile cele mai bune. Astăzi, câteva condiții preliminare ca să poți cu adevărat să umbli după darurile duhovnicești. Condiții preliminare ca să ajungi să umbli după darurile duhovnicești. Sunt unii care vor să ajungă direct la darurile duhovnicești, dar merg pe sărite. Vor să sară niște trepte. Este imposibil lucrul acesta. În primul rând, ca să umbli după darurile duhovnicești, trebuie să uiți trecutul tău. Nu vei putea niciodată să fii folosit de Domnul, niciodată să primești un dar duhovnicesc dacă n-ai uitat cine ai fost. Dacă n-ai lăsat ca trecutul tău, care a fost iertat de Domnul Iisus Hristos, să ți-l autoștergi din memorie. Domnul Iisus Hristos, în momentul în care te-ai întâlnit cu El, ți-a iertat păcatele pe baza sângelui Său și prin credința ta personală. Amin? Credeți lucrul acesta? Lăudați să fie numele Domnului. Dacă ai mai avut și alte păcate care te-au apăsat, anumite stări care ți-au revenit, foarte bine ai făcut dacă ai mers la un slujitor, indicat ar fi fost să fie un prezbiter sau un pastor, conform Scripturii, și să te mărturisești, adică să îți aduci inima ta în fața lui Dumnezeu, să-ți o pui pe masa Domnului și să-i spui Domnului exact ce s-a întâmplat în interiorul tău, tot ce s-a întâmplat. În momentul în care tu ai făcut asta, este foarte important ca în viața ta să se producă o uitare sfântă. O uitare sfântă. Dacă Domnul zice prin cuvântul Său că atunci când te iartă, decide să nu-ți mai aducă aminte de păcatele tale, atunci tu trebuie să fii exact ca și Domnul și să nu-ți mai amintești păcatele tale. Nu vei putea lucra cu un dar pe care îl vei primi dacă nu uiți trecutul pe care l-ai avut. Întotdeauna atacurile cele mai mari care vin în viața unui frate, a unei surori, a unui vas al Domnului, atacurile cele mai mari vin prin trecutul lor. Diavolul se folosește și de oameni, știți? Știați asta? De foarte multe ori. Domnul să ierte pe cei ce se lasă folosiți de diavolul, da? Și diavolul, în momentul în care vede în prezent, în momentul în care vede în prezent că tu nu mai ai nicio problemă, va găsi un om, ca să nu-i zic cum e, să-ți amintească cine ai fost tu. Când nu va reuși să găsească ceva din trecutul tău, va merge pe spițe de neam și va zice, las că știu mă cine ești tu, tu să ai un dar duhovnicesc? Că veni vorba de Moise, da? Știți pentru ce l-a vorbit pe la spate? Culmea că frații și sora sa și frate său. Ăștia nu erau numai în Domnul, frații și surori, ăștia erau și frate de sânge și soră de sânge. Și cei mai apropiați ai lui au zis, las că știu, cu cine te-ai căsătorit tu? Oh, cu egipteancă? Păi, deja. N-are cum Domnul să vorbească prin tine. Tu nu poți să ai un dar duhovnicesc, un dar de la Dumnezeu, supranatural, pentru că tu, în trecutul tău, ai avut ceva. Ei, știți foarte bine cum a rezolvat Domnul problema, cum i-a tras la semne pe toți și când Domnul a zis, dacă nu vă vedeți de treabă, aveți grijă. Cine a inițiat bârfa este lovit cu lepră. Dintr-o dată, Sfânta Maria, expulzată din societate, smulsă dintre prieteni, din familie, trebuie să fie dat afară. Știți ce e frumos? Moise zice, noi nu pornim la drum până nu se vindecă Maria. Amin? Amin? Doamne ajută! Este foarte important ca să umbli și ca să îndeplinești condițiile preliminare ca să poți umbla după darurile duhovnicești, în primul rând să-ți uiți trecutul.
Sfântul Apostol Pavel vă zice foarte clar, nu că am și câștigat premiu, eu sunt încă în alergare, încă sunt în acest maraton spiritual, alerg. Versetul 12, Filipeni capitolul 3, nu că am și câștigat premiul sau că am și ajuns de săvârșit, dar alerg înainte căutând să-L apuc, întrucât și eu am fost apucat de Hristos Iisus. Fraților, eu nu cred că L-am apucat încă, dar fac un singur lucru, uitând ce este în urma mea și aruncându-mă spre ce este înainte, alerg spre țintă pentru premiul chemării cerești a lui Dumnezeu în Hristos Iisus. Te rog frumos să uiți. Dacă diavolul vine și spune familia ta nu poate să se califice pentru a primi tu un dar de la Dumnezeu, tu trebuie să-i spui că darul lui Dumnezeu nu vine pe linie genealogică. Dacă tata e slujitor, nu e obligatoriu să fiu și eu, corect? Da sau nu? Corect? Da. Dacă cineva din familia mea a avut dar de prorocie, cum a fost mama, nu înseamnă că eu trebuie să am dar de prorocie. Da? Dacă Dumnezeu decide și vrea să-mi dea, e altă problemă. Dar nu pe linie genealogică, nu pe spițe de neam, nu prin prietenii, nu prin măslui, șmecherii. Dumnezeu nu lucrează cu șmecherii, să fie foarte clar. Dumnezeu lucrează numai și numai cu adevărul. Amin? Și cu curăția. Lăudat să fie numele Domnului. Uită trecutul. 2. Ca să poți cu adevărat să umbli după darurile duhovnicești, urmează-L pe Iisus Hristos. Urmează-L pe Iisus Hristos. Nu se poate ca eu să pretind că am un dar duhovnicesc și eu să n-am un caracter asemănător cu al Domnului Iisus. Nu se poate. Dacă m-am întâlnit cu Domnul Iisus Hristos, eu trebuie să intru în această urmare a Domnului Iisus Hristos. Ascultați ce spune cuvântul Domnului foarte clar, foarte clar. Cuvântul Domnului spune în Luca, în capitolul 9, versetul 23, apoi a zis tuturor, dacă voiește cineva să vină după mine, condiție, să se lepede de sine, să-și ia crucea, păi să vină cu ea numai duminică dimineața. Da? Când s-o poarte? În fiecare zi. Și să mă urmeze. Dar, Doamne, nu-i suficient că mi-am lepădat trecutul, adică am uitat de trecutul meu. Nu-i suficient că mi-am luat crucea și propria mea cruce, o duc în fiecare zi. Mai trebuie să te și urmezi, Iisuse? Da. Mai trebuie să-L și urmăm pe Domnul Iisus Hristos. Ascultați ce spune cuvântul Domnului. A venit la un moment dat, a venit la Domnul Iisus Hristos, același capitol 9, și cuvântul Domnului spune, Doamne, i-a răspuns el, după ce Domnul i-a zis, vino după mine, adică chemarea Mântuitorului, versetul 59, a fost la a-L urma pe el. Doamne, i-a răspuns el, lasă-mă să mă duc întâi să îngrop pe tatăl meu. Păi da cum, tatăl tău e mort și tu ești aici? A, tu vrei să moară? Adică tu ai niște priorități? Stai puțin, Dumnezeule, că prima dată trebuie să rezolvi conturile cu procesul ăla de părăstaj, de sistem. A, deci tu ai o problemă cu ritualul. Deci tu încă n-o muri tatăl tău și tu vrei să treacă perioada aia, să-l îngropi. Și, a, ok, am înțeles. Lasă morții, a zis Iisus, să-și îngroape morții și tu du-te, te vestește împărăția lui Dumnezeu. Un altul a zis, Doamne, te voi urma, dar lasă-mă mai întâi să mă duc să-mi iau rămas bun de la ai mei. Doamne Iisuse, a vrut să zică, lasă versetul, vreau neapărat să te urmez, dar să știi că prioritate pentru mine sunt părinții mei, e familia mea. Îmi pare rău, Iisuse, tu ești pe locul 2. Versetul următor zice, versetul 62, Iisus i-a răspuns, oricine, bărbat sau femeie, tânăr sau tânăr, adolescent sau adolescent, oricine pune mâna pe plug, adică se angajează în mersul lui Dumnezeu, pe drumul lui Iisus Hristos și se uită, unde? Înapoi. Nu este destoinic pentru împărăția lui Dumnezeu. Adică tu, Doamne Iisuse, vrei să spui că familia mea trebuie să fie pe locul 2 și tu să fii pe locul 1?
Adică tu vrei să spui că înainte să îndeplinesc responsabilitățile personale, familiale, de respect față de autoritatea de părinții mei, trebuie mai întâi să mă predau în urmarea mea față de tine? Da, zice Iisus. Da. Foarte mulți oameni nu pot fi folosiți de Dumnezeu pentru că familia lor este mai importantă decât Iisus Hristos. Foarte mulți oameni nu pot să fie folosiți de Dumnezeu pentru că jobul lor este mai important decât Iisus Hristos. Foarte mulți oameni nu pot fi gata să primească darul duhovnicești pentru că pentru ei prioritar este ce se întâmplă în viitor apropiat. Să-mi crească cifra de afaceri, să-mi rezolv business-ul, să-mi rezolv familia, să îndeplinesc ritualurile religioase ale neamului meu. Și pentru că prioritare sunt aceste lucruri trecătoare, Iisus zice, îmi pare rău, voi nu primiți. Voi nu vă calificați din punct de vedere spiritual să ajungeți la acel stadiu în care să primiți darurile duhovnicești. Când afacerea ta e mai importantă decât Iisus, când banii pe care trebuie să-i câștigi și pentru asta faci orice ca să-i câștigi, sunt mai importanți decât Iisus. Când ceea ce ai tu prioritar, de exemplu, faptul că vrei să te căsătorești, faptul că vrei să-ți întemezi o familie, dacă aceste lucruri sunt mai importante decât Iisus, nu te califici. Înseamnă că nu ești gata să-L urmezi pe Iisus. Foarte important. Când omul vine în fața lui Dumnezeu și zice, Doamne, uite, eu am o familie, dar dacă familia mea nu e de acord cu mine și cu urmarea ta, eu sunt gata să capitulez înaintea ta. Nu voi accepta divorț, nu mă voi despărți de partenera de viață. Dar, Doamne, sunt așa de disperat după prezența ta, urmăresc atât de mult dragostea, dragostea de factură divină, încât, Doamne, sunt gata să renunț la orice pentru tine. Sunt gata să renunț la oricine pentru tine. Dacă această urmare a lui Iisus ar fi o prioritate, să știți, bisericile noastre ar fi pline de oameni dedicați 100% procente lui Dumnezeu. Când un film te desparte de Iisus Hristos, când un serial este mai important decât Iisus Hristos, când un site vizionat este mai important decât Iisus, când o programare care știi că e păcătoasă, este mai importantă decât Iisus. Când o problemă personală, ceva la care nu vrei să renunți nici cum, este mai important decât Iisus. Tu ai o mare problemă. Tu nu poți fi folosit de Dumnezeu. Nu uita. Ca să te califici pentru a umbla după darurile duhovnicești, trebuie să uiți cine ai fost. Trebuie să uiți cine ai fost. Singurul moment în care te poți uita în trecutul tău este atunci când zici, Doamne, mă înfior la gândul că a fost un praf, că a fost o bucățică mică de țărână, că mă aflam într-o groapă adâncă, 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 adâncă de tot și s-a întins mâna ta și după mine. Și poți să spui și tu întrebarea aceea din cântare, Doamne, ce ai găsit la mine că am fost rău și păcătos? Ai venit din înălțime ca să mori aici, jos. Pentru mine, pentru viața mea, pentru falimentele mele, pentru neputințele mele, pentru carențele mele, pentru ifosele mele, pentru mândriile mele, ai venit din cer. Și atunci când te uiți la viața ta din trecut, nu poți să spui altceva decât, Doamne, singurul moment în care am putut să mă ridic și eu a fost momentul în care ai pus tu mâna pe mine. Când ai dat valoare vieții mele, când m-ai luat din humă și din praf, credeam că sunt important, dar eram un zero în fața cerului și tu m-ai ridicat de nicăieri. Ai voie atunci să-ți amintești de trecutul tău, dar atunci niciodată nu ți-l vei aminti cu un scop greșit, ci vei face din trecutul tău un mijloc prin care să-L înalți mai mult pe Dumnezeu. Să zici, Doamne, numai Tu meriți toată gloria, Tu meriți toată onoarea, Tu ești Dumnezeul adevărat, înălțat să fie numele Tău. Și atunci mai mult te arunci în urmarea Ta pentru Iisus Hristos. 3. Ca să poți umbla după darurile duhovnicești, trebuie să fii umplut de Duhul Sfânt. În toate contextele în care a coborât Duhul Sfânt, în Faptele Apostolilor, s-a vorbit într-un mod special despre umplerea cu Duhul Sfânt. Ascultați ce spune cuvântul Domnului, Fapte 2:4, spune Biblia, și toți, cei ce erau acolo, cei aproape 120 de frați și surori, și toți s-au umplut de Duh Sfânt și au început să vorbească în alte limbi după cum le dădea Duhul să vorbească.
după cum le dădea Duhul să vorbească. Uitați-vă, cuvântul Domnului spune și în Fapte, capitolul 10, și în Fapte, capitolul 8, spune foarte clar, au început să vorbească în alte limbi și să prorocească. Nu poți să fii folosit de Duhul Sfânt cu un dar supranatural peste viața ta dacă nu ești umplut de acest Duh. Dacă Duhul lui Dumnezeu nu coboară într-un mod plenar peste viața ta și să-i spui, Doamne, mai există ceva care fisurează vasul meu, e o bârfă. Mai există ceva care fisurează vasul meu, e un gând de a ieși în evidență. O, băi, dacă eu nu slujesc cu ceva, dar de ce numai acele persoane pot să slujească? Deja e o problemă. Deja ai început să cobori și să se scurgă un de lemn din vasul tău. Ai o mare problemă, ai grijă. Amintește-ți cum erai la început. Amintește-ți că la început nu te interesa cine cântă în față și ce instrumente sunt folosite. Amintește-ți că te interesa să fie înălțat numele Domnului. Dacă deja ai început să ai gânduri, care, cum, de ce? De ce prin cutare? Ca la Maria și la Moise și la Aron mai ales. De ce numai prin Moise vorbește Domnul? Stați puțin. Dar nu prin toți vorbește Domnul? Au venit niște oameni răzvătiți, Core, Datan și Abiran și ce au zis? Dar ce? Hai să fim serioși. Destul, suficient cu o predicată asta atâta. Dar numai prin Moise vorbește Domnul. Știți cum au terminat-o? Un sfârșit tragic pe care nu-l doresc nimănui. Și cred că în locul acesta nu vor fi oameni care vor avea un astfel de sfârșit. Este foarte important să veghezi. Să veghezi ca umplerea Duhului din viața ta să fie o realitate de fiecare zi. Fapte 2:4 spune cuvântul Domnului, l-am citat deja, și toți s-au umplut de Duhul Sfânt. Au trecut câteva capitole, câteva luni, nu știu exact cât timp, scurt. Și fapte 4:31, de la 25 spune Biblia, după ce li s-a pus interdicția de a mai vorbi în numele lui Iisus, au mers și au zis, mergem la ei noștri. Fapte 4:31 spune, după ce s-au rugat ei uniți, s-a cutremurat locul unde erau adunați și toți s-au umplut de Duhul Sfânt și vesteau cuvântul lui Dumnezeu cu îndrăzneală. E momentul în care nu mai te interesează cine ce chemare are. Aici e o problemă mare. Dacă tu n-ai chemarea cu tărui om, să te ferească Dumnezeu, să nu ai tu, pe cum? Dacă tu ești din neamul lui cutare, dacă tu ești important în spațiu cutare, tu trebuie să fii neapărat ceva. Greșit. Dacă eu n-am dar să cânt, sau dacă l-am în măsura în care l-am, eu niciodată nu voi fi supărat pe cineva care are un dar extraordinar de a cânta. Întotdeauna îl voi ajuta să slujească pe Dumnezeu cu darul și măsura credinței pe care a primit-o de la Domnul. Dacă cineva are un dar de prorocie, eu niciodată nu o să fiu invidios pe acea persoană, bărbat sau femeie, și spun, de ce are darul ăsta de prorocie? Nu, niciodată. Niciodată nu o să încerc să-l calc, să-l pun într-un colț, să într-o umbră negativă. Întotdeauna să-i zic, Doamne, lucrează mai mult prin persoana aceasta. Lucrează mai mult prin persoana aceasta. Pentru că noi când lucrăm împreună, spune Apostolul Pavel în 1 Corinteni 12, noi suntem mădulare unii altora. Trezește vreodată ochiul stâng să zică, nu-mi place cum urechea stângă aude semnale, nu mă interesează. De acum încolo o să-i pun interdicție să mai audă. Poate să facă asta ochiul? Nu. Ochiul zice, când în jurul meu, prin senzorul ăsta, prin stimul acesta, prin acest factor auditiv, primesc semnal, ochiul se bucură. Zice, da, e mai clar mesajul, e mult mai clar. Care dintre noi ne-am dorit să fim doar cu un ochi? Care dintre noi am putea să zicem, Doamne, nu vrem să auzim cu ambele urechi? Exact așa e cu omul care zice, cu tare slujbă, nu vreau să o văd în biserică. Pe omul cu tare, nu cumva să-l prind că face slujire azi. Doamne, e milă. Fiecare să lucreze în măsura chemării pe care i-a făcut-o Dumnezeu. Fiecare să lucreze cu darul pe care i-l-a încredințat Dumnezeu. Fiecare să lucreze în măsura darului și a credinței și a modului în care s-a apropiat de Domnul. Și noi toți trebuie să fim bucuroși și să zicem, lucrează, Doamne, că lucrez cu noi sau lucrez fără de noi. Lucrează Tu, Doamne, voia Ta să se împlinească. Aș vrea să ne ridicăm în picioare. Rugăciunea aceasta nu o să o facem pentru daruri. O să trebuie frumos să-ți închizi ochii, pentru că Duhul Sfânt mi-a zis că în această seară sunt suflete care trebuie să-L primească pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor. Am făcut un act de curaj, pentru că mi-a zis Duhul Sfânt să fac asta și am adus aici niște cereri de botez. Este un act de curaj. Le-am pus aici pe stativ, cu credința că la finalul slujbei vor fi suflete care vor veni să le completeze.
Eu nu o să zic niciun număr în această seară, deși am o credință suficient de mare, dar vreau să spun ceva în această seară. Iisus e aici. Închideți ochii, te rog frumos. Nimic să nu te intereseze altceva decât prezența lui Iisus. Chiar dacă au fost voci care au zis, nu veniți așa în echipă la Domnul. Noi mergem cu tot poporul în fața lui Dumnezeu. Noi mergem cu toată adunarea în prezența lui Dumnezeu. Noi nu ne temem de ce zice mulțimea. Noi nu ne temem de vorbele unor oameni. Noi nu ne temem de gândurile unor partide politice sau religioase. Între noi este prezent Iisus Hristos. Între noi este prezent Iisus Hristos. Nu-ți fac asta ca să te încurajez. În această seară s-a pus cererea numărul 10 pentru botez. În seara aceasta, înainte de biserică, de slujire. Iisus Hristos lucrează cu putere. Harul lui Dumnezeu este mare. Și îndurarea lui Dumnezeu este arătată și în dreptul tău. Dacă un singur suflet în această seară capitulează în fața crucii lui Hristos și zice, Hristoase, vreau și eu să închei legământ cu tine, vreau și eu să intru în parteneriat etern cu tine și cu acest plan divin pentru viața mea, este o mare câștig, s-a meritat în seara asta să fim aici. Știu că Duhul Domnului lucrează cu putere. Între noi prezent este Dumnezeu Tatăl, este Domnul Iisus Hristos, este Duhul Sfânt Dumnezeul. Domnul Iisus Hristos are toată puterea în cer și pe pământ. A murit la Golgota pentru iertarea ta. Te rog frumos să stai cu ochii închiși, să nu te intereseze de nimeni din jurul tău, să nu te intereseze de nicio persoană, să nu vrei să vezi dacă vrea să vină vreo persoană în fața lui Dumnezeu și dacă vreun suflet va capitula în această seară în fața Domnului. Un singur lucru să te intereseze de viața ta, de propriul tău suflet, stând cu ochii închiși, mijlocește pentru sufletul tău. Spune-i Domnului, Doamne, vreau să uit, vreau să uit de ceea ce am fost eu în trecut, vreau să mă arunc înainte prin credință. Voi călca în această seară prin credință, fără să mă intereseze cum mă cuantifică oamenii și ce vor spune despre mine. Vreau să fie eliberată de trecutul meu. Vreau să fie eliberat de trecutul meu. Vreau o viață nouă. Vreau o viață nouă în Iisus Hristos. Doamne, mă angajez în această seară să te urmez cu adevărat. Nu vreau provocări umane. Nu vreau să vin în fața ta pentru că zice vreun frate sau vreo soră, ci vreau pentru că vreau să te urmez din toată inima mea. Voi sta înaintea prezenței tale cu toată inima. Dacă există vreo persoană care vrea să spună Domnului, Doamne, vreau să te urmez cu adevărat din această seară. Dacă există vreun suflet care se decide pentru cer, să facă un semn cu o mână ridicată. Dumnezeu e prezent aici. Dumnezeu e prezent aici să-i liberez. Dumnezeu e prezent aici. Dumnezeu să te binecuvinteze. Dumnezeu să te binecuvinteze. Dumnezeu să se uite la viața ta. Dumnezeu să te atingă în această seară. Deja te-a atins, frate. Domnul este prezent aici să te elibereze, să te vindece. Dumnezeu să te binecuvinteze. Nu-ți fie frică de viitor. Să nu-ți fie frică de intemperiile pe care le vei întâlni pe drum. Să nu-ți fie frică de oameni și de sistemele lor securiste sau de altfel, care vor să te urmărească și să te atace în viața aceasta. Să nu uiți, cu tine este prezent Iisus Hristos. Cu tine este prezent Marele Rege. Cu tine este prezent Cel ce a câștigat victoria împotriva diavolului. La Golgota, sângele Lui a adus eliberare pentru orice făptură. Pentru oamenii care nu mai aveau putere să înainteze. Pentru oamenii care erau îngenunchiați în fața păcatului, Iisus Hristos le-a pus mâna în gât și le-a spus, de azi te urmezi, de azi încolo, vii după mine, de azi încolo, viața ta este o viață nouă, vreau, a zis oamenii aceștia, vreau să merg împreună cu tine. În locul acesta sunt suflete care încă sunt legate. În locul acesta sunt vieți care încă stau blocate în sistemele lor de gândire, șabloanele lor familiale. I-a blocat diavolul prin tot felul de gândiri și de sisteme. În această seară, eliberarea ta este în numele lui Iisus Hristos. Dacă ai o nevoie specială să ne rugăm și crezi că ai vrea să ne rugăm și cu punerea mâinilor, poți să vin în fața lui Dumnezeu în timpul rugăciunii în care intrăm, să îngenunchezi în fața Domnului sau să stai în picioare aici în față, să spui, Doamne, am și o nevoie de Tine. Doamne, viața mea are nevoie de prezența Ta, viața mea are nevoie de numele Tău. O, Doamne, capitulez înaintea feței Tale și vreau, Doamne, vreau, chiar dacă ești botezat sau botezată, nu vii pentru botez în această seară, vii în fața lui Dumnezeu pentru ca să-L urmezi pe Iisus, să spui, Doamne, vreau o viață nouă, Doamne, mi-am prea târdrit viața asta în lumea asta păcătoasă și am mers din cădere în cădere, din faliment în faliment, vreau o viață nouă în numele Tău, vreau o voță schimbată, vreau să fiu ridicat. Vreau să fiu eliberat, te aștept aici.
aici. Duhul Domnului lucrează în seara aceasta. Știu că există o forță care te va smulge dintre rânduri în urma deciziei tale să vii în fața lui Dumnezeu, să vii în prezența lui Dumnezeu. Vorbele mele nu te pot convinge. N-ai nevoie de un om în această seară, n-ai nevoie de un rege. El e Iisus Hristos. El este Domnul Domnilor și Împăratul Împăraților. Ai nevoie să fii umplut cu Duhul Sfânt. Ai nevoie să ai o viață nouă. O să intrăm în rugăciune și în timpul rugăciunii te aștept aici să îngenunchezi sau să stai în picioare cum simți tu mai bine, dar să spui: Hristoase, nu renunț la tine niciodată, vreau să merg pe drumul tău, te iubesc din toată inima, te iubesc cu toată puterea mea, Doamne, în mijlocul falimentelor mele, te rog, ridică-mă, te rog, ridică-mă la starea ta, aceea care este potrivită cu voia ta, inima ta care este încă încorsetată, fricoasă, care este marcată de panică, zici, nu se întâmplă în regulă ce se întâmplă aici. În numele lui Iisus Hristos, acest duh îl mustru și spun să părăsească locul acesta și inima ta să fie eliberată în sângele lui Iisus Hristos care a fost vărsat la Golgota. Tu ai nevoie de eliberare, n-ai nevoie de altceva, n-ai nevoie de o viață mai frumoasă, n-ai nevoie de zile mai frumoase, ci ai nevoie de un rege care să stăpânească în viața ta. Prea mult ai mers printre jaloane, când cu Domnul, când cu diavolul, ai căzut, iar te-ai ridicat, iar ai căzut, iar te-ai ridicat. În această seară nevoie de o ridicare totală. Vom intra în rugăciune și te aștept aici împreună cu Domnul care este prezent între noi să te elibereze. Ne rugăm cu